bine v-am găsit la un nou episod. Asta vă face ceva mai special. Asta vă voi arăta cum să vă instalați Minecraft. Desigur, link-ul o să fie în descriere. Și puteți să vă copiați așa. Da, aici e durata. Deci DLS 8 minute și tare mobil. Bun. Dați aici download. Opriți asta. Și bun, stați așa. Minecraft instală pe MSI. Dați să vin așa că pe mine mi s-a blocat. Bun, hai. Deci dați click pe el. O să-i dați run. Puțin mai într-o parte. Că eu mi-am pus mouse-ul greșit. Deci repair. Și așteptați. Și da, eu nu mi-am descărcat fișierul ăsta odată. Și puteți să intrați aici și caut aici la preflogs, nu preflogs, aici WinRAR, la WinRAR îmi țin eu asta de la WinRAR, da, cam atât pe șuci. Bă, cât am filmat, mă? Bă, vreau să văd cât am filmat. Bă, 1 minut. Oh, puțin. Păi cam atât a fost cu acest episod și ne vedem data viitoare. Sper să vă placă. Like și subscribe.